Slavă Domnului! Domnul să o binecuvânteze pe toți frații și surorile. Nu privi la valul mării, nici la vântul care bate, adunând pe ceruri norii dintre zări întunecate. Nu privi acum spre lume, nici la apele stricate, ci te afundă în rugăciune la izvoarele curate. Hrana-ți fie mielul sfânt, căile neprihănirii, al iubirii sfinte cânt și nu apele peirii. Înțelege și învață, căci Iisus e adevărul, numai El îți dă viață și îți întărește pasul. Vino astăzi cu credință și te apropie de El. În aleasa pocăință, El să-ți fie scop și țel, căci Iisus Mântuitorul e viață în veșnicie, numai El îți poate dorul, fericit în veci să-L ție. Amin.